Bună ziua, bine v-am găsit. Suntem pe data de 23 februarie, o zi frumoasă de iarnă, cald, încât o să-mi permită să mă uit la o colonie, care aș fi curios cât puietare la data aceasta. Chiar aș fi curios și am venit să le dau și eu siropul cu zer. A intrat soarele un pic așa mai în nord, dar e cald. Deci o să-mi permită să mă uit un pic peste aceste rame. Aici sunt niște rame lăsate după diafragmă, să aibă mâncare suficientă. Acesta nu l-am deschis încă anul acesta, doar cât l-am restrâns. Bun. Scot aceste mini hrănitoare. Dau și un pic cu fum. E greu de umblat la ei fără fum. Adică de ce e greu de umblat? Fiindcă mai trebuie să le dai deoparte să o să umbli pe rame. Bun, aici mai are un pic de turtă. Pe prima ramă nu este puiet, nici nu mă interesează, dau deoparte. De la a doua încep să arunc și o privire. Aici este puiet. Aici puiet și mai frumos. Bun. Această zonă, a doua ramă, miere suficientă. Asta peste o lună o să fie foarte, foarte frumos. A doua ramă. Sper să se vadă. Iată aici, încă o palmă de puiet. Bun, foarte frumos. Să mă uit un pic de păstură. Are și păstură. Foarte, foarte fain. Iată albinuță cu polen. Deci avem aici destul de mult puiet. Cel puțin pentru zona mea aici. Puiet căpăcit, în 10 zile ecloziază, după care începe creșterea la propriu.
a coloniei, adică începe și se umflă. Și aici avem un pic de puiet. Ia să văd ouă. Da, este și ouat. Dacă mă uit peste 12 zile, adică 2 săptămâni, puietul va fi undeva așa în această zonă. Acum este ouat până aici. Și aici puiet căpăcit ce trebuie să eclozeze. Frumușie. Frumușe și mulțumitor. Aici nu mă aștept să mai fie puiet, dar arunc o privire și pe această ramă. Și pe această ramă să aruncăm o privire. Hop! Nu mă așteptam, dar este puiet. Oho, păi am puiet la această colonie. Foarte, foarte bine este. Adică este foarte mult puiet la această colonie, are pui pe 4 rame. E bine. E bine, bine. Sincer, nu mă așteptam să fie chiar așa mult la această dată. Căpăcit. Așteptam să fie așa mult puiet căpăcit. Acum mai în glumă, mai în serios, ăsta este candidat la roire, da? Fiindcă dacă la sfârșitul februarie are așa mult puiet și albine suficientă, că am mai văzut eu niște filme unde zice mult puiet și albină nu, e problema, e un dezechilibru acolo. Bine, acum cu anumite tertipuri le salvez, dar la exterior aici o să mai vină minus 5, minus 6 grade și dacă nu ai albină acoperitoare să-ți acopere acel pui, să-l încălzească, e bai. E bai mare. Foarte, foarte fain. Sunt foarte mulțumit. Punem înapoi aceste hrănitoare. Nu îi dau sirop acum să umple ramele, dar e așa, numai să guste. Să guste, să știe și ea, mă, mai e și din ăsta, mai e și din ăla. Deci tot aportul ăsta... Să mai iau un hrănitor, ca aia vreau să fac. Să pun aici încă unul. Hai tu, e de acolo, foarte frumos, îi pun un băț, pun un băț în curmezi și aici ca să aibă acces la sirop. Ele mai ies și pe aici și se vină și pe acolo. Bun, și acum să le dau acel sirop care l-am făcut aseară, din zer. Trebuie să menționez că albina este foarte atrasă de acest sirop. Și siropul acela cu scorțișoare și cu ișoare și cu uleiuri esențiale și el s-a dus, dar ăsta este și mai atractant, adică le place mai tare din câte văd eu. Bine, ăla este și mai concentrat.
Bun. Cam așa. Aceasta este o colonie scăpată 100% de rigorile iernii în care încă ne aflăm. Încă ne aflăm în iarnă. Se poate întoarce vremea 100% și atunci va fi o problemă. Dar dacă iese acel puiete de acolo în 10 zile, o să fie superb. Bun. Acum eu să pun un înălțător. Asta lucrez în zile așa, în pauze, cât îmi permite fizicul, mai fac câte ceva și aceste înălțătoare vor fi bune ca să pun borcanele. Sunt la limită. Și le pun să se fixeze așa pe stup. Și sper să fie mai rezistente, că acum le-am lipit. Așa, aici în capel să pui, hai tu de aici, uite, albinuța cu polen. Nu e distanță mare până unde se duc ele la polen, aici au un șans și aduc de acolo. Dar totuși e un efort pentru albina bătrână să care polen. Bun. Cam atâta. Stăm bine cu albinuța, bine, sunt și mai micuți. Ăsta e unul mai măricel. Până data viitoare, numai bine!